Școala sanitară post-liceală are o tradiție de peste 60 de ani și zeci de generații au învățat aici una dintre cele mai nobile meserii. În ultimii 15 ani, unitatea de învățământ s-a degradat considerabil, iar despre dotarea cu aparatură nouă nici nu putea fi vorba. În urmă cu aproape 2 ani, nu mai avea nici măcar spațiul în care a funcționat de la bun început. Acum, după multe investiții, condițiile în care se desfășoară orele de curs s-au schimbat radical. Față de condițiile actuale, erau dezastruoase. Nu aveam săli de ajuns, trebuia să așteptăm ca să intrăm în sală, să termine ceilalți înainte. Puteți să spuneți că vă desfășurați activitatea acum într-un condiții normale? Cu siguranță. În momentul când ne-am scris aici, condițiile nu erau cele mai bune. Dar cu timpul, datorită domnului director care a venit odată, cum ar ca să spun așa, cu noi, condițiile au devenit mult mai bune și pe viitor au fi din ce în ce mai bune. Care sunt lucrurile de care beneficiați acum și care v-ar fi fost la început absolut necesare? În primul rând, sălile de curs, pentru că acestea nu erau și trebuia să stăm unul după alții. Și următoarele ar fi dotările, care sunt din ce în ce mai bune și de actualitate și noi, iar colectivul în general, care s-au format de profesori cu ajutorul domnului director, este foarte profesionist. Oricum, colectivul este foarte bun, ne înțelegem foarte bine toți, suntem uniți. Ați fi sperat vreodată că într-un singur an se va transforma radical unitatea asta? Nu. Și cu siguranță nu. Școala are acum două laboratoare de tehnici de îngrijire a bolnavului, laborator de informatică, unde elevii se pot familiariza inclusiv cu programele de calculator din farmacii și spitale, bibliotecă și săli de curs complet renovate. Totul a fost făcut de o mână de oameni inimoși, dar și cu ajutorul sponsorilor. Mă bucur că elevii au condiții mult mai bune, mă bucur că elevii se pot pregăti mult mai bine. Școala sanitară pregătește oameni pentru societate și mai puțin contează cum am reușit. Important este că am reușit și am făcut-o cu tot dragul, atât eu cât și echipa care s-a format în școală. Oameni care au existat sau oameni noi care au venit. Mă bucur că ați constatat și dumneavoastră schimbările făcute. Sper că aceste investiții care s-au materializat în dotarea tuturor sărilor de clasă, în amenajarea de laboratoare, avem două laboratoare de nursing, un laborator de farmacie, un laborator de informatică aici unde ne aflăm. Sălile sunt foarte bine dotate, cred că suntem în momentul de față una dintre cele mai bine dotate școli în general, nu numai de profil din Buzău. Am reușit cu toții să facem pentru că s-a implicat toată lumea, ne-am dorit și lucrul acesta s-a văzut pentru că am devenit credibil. Noi nu suntem o școală cu o viață ușoară pe piața școlară, pentru că noi mai avem încă 5 unități private cu care suntem în concurență. N-am beneficiat niciodată de finanțarea inspectoratului și cred că ar fi cazul ca să beneficiem și noi, și nu noi, ci elevii noștri, este dreptul lor. Este un drept pe care îl susțin și îl voi susține în continuare. Sunt foarte bucuros că am ajuns la un nivel de 80-90% din ceea ce mi-am propus. Dacă în urmă cu 2 ani școala sanitară post-liceală avea 3 clase cu mai puțin de 200 de elevi, iar taxa de școlarizare pentru un an era de 1450 de lei, acum sunt 7 clase cu peste 600 de elevi, iar taxa de școlarizare a scăzut cu 100 de lei.